Aș începe prin a mă referi la un ultim demers pe care l-am întreprins și pe care l-am promis de ceva vreme, și anume din momentul în care am preluat conducerea Comisiei de Mediu din cadrul Senatului României, și anume acela de a deschide o platformă, un forum de discuție, de consultare la nivel județean și național în privința viitorului Deltei. Această platformă funcționează începând de ieri, ce-i drept într-o formă incipientă, încă nu este finalizată. Adresa este nepasadedelta.ro și începând de mâine, poimine, va avea o formă mult îmbunătățită față de cea care este prezentă astăzi. Îmi propun prin acest forum de discuție să atrag atenția tuturor celor care ar putea să vină cu o contribuție importantă la schițarea modului în care trebuie administrată Delta. Mulți ori să se întrebe de ce facem asta atâta vreme cât rezervația spune că a întreprins mai multe astfel de consultări publice în decursul timpului și că are un plan de management care ar fi rodul unor asemenea consultări publice anterioare. Eu îmi permit să spun însă că niciodată până acum nu a existat o consultare publică adecvată și care să fie luată în considerare din toate punctele de vedere, în așa fel încât acele propuneri valoroase și aplicabile care să aducă la schimbări benefice în modul de administrare al Deltei să fie luate în seamă. Din acest motiv, consider că implicarea opiniei publice, a societății civile, a tuturor specialiștilor din domeniu, a tuturor celor care se gândesc la viitorul Deltei, pentru că sunt legați într-un fel sau altul de ea, indiferent că locuiesc aici sau în afara județului, dar mai ales ținând cont de acele propuneri care izvorăsc din rândul populației autohtone, care, dacă luăm în considerare faptul că ea este cea care suportă condițiile de izolare pe care le cunoaștem cu toții și are tot dreptul să încerce să schimbe modul în care trăiește, eu cred că toate astea trebuie luate în considerare în perioada care urmează. După ce vom selecta toate punctele de vedere într-un format restrâns din partea celor care vor intra pe această platformă, vom avea mai multe faze, întâlniri, mese rotunde, cu participarea celor mai, mă rog, activi dintre cei care au intrat pe această platformă, la Tulcea și respectiv București, în așa fel încât să atragem atenția opiniei publice în privința a ceea ce dorim să realizăm. O parte dintre aceste propuneri se pot materializa în inițiative legislative pe care să le susținem ulterior, nu numai în privința unor eventuale modificări ale legii rezervației, dar și în alte legi care se leagă de viața oamenilor din această zonă. Iar, pe de altă parte, să putem să facem demersuri nu neapărat legislative, ci administrative, care să poată să conducă la o mai bună administrare a acestui teritoriu. Eu invit pe toți cei care pot să își aducă contribuția la îmbunătățirea modului de administrare a Deltei să intre pe acest forum de discuții, în așa fel încât să putem avea niște rezultate pozitive la sfârșitul acestui demers. O a doua chestiune. Am participat la o acțiune, să zic așa, pe care eu am denumit o execuție publică săptămâna trecută, și anume acea înlăturare de la conducerea ITI Tulcea a doamnei Cristina Iova. Modul în care a fost prezentată această execuție publică de anumite persoane a fost unul deformat, în sensul că această persoană, Cristina Iova, a dus aici cu mare tamtam la momentul respectiv de conducerea Consiliului Județean, ar fi plecat, se spune,
la, mă rog, dorința acesteia, pentru că nu am mai, n-ar mai fi dorit să lucreze în cadrul Iditulcea. Un lucru pe care eu îl consider neadevărat după discuțiile pe care le-am avut cu doamna Iova și îndrăznesc să spun, m-am spus-o niciodată până acum, dar încep să cred că, și mi-asum răspunderea pentru ceea ce spun, că de foarte multe ori Consiliul Județean nu este condus doar de domnul președinte Teodorescu și de consilierii județeni, ci sunt și alte persoane care n-ar trebui să o facă și o facă în locul acestora. Doamna Cristina Iova a plecat pentru că s-au exercitat presiuni asupra domniei sale și acest lucru nu poate să fie decât în defavoarea ITI a acestui program important pentru județ. Tocmai atunci când lucrurile păreau să se așeze într-o matcă normală, când această doamnă cu un background destul de, mă rog, important în materie, reușise să pună cât de cât la punct lucrurile după o perioadă în care nu se întâmplase mai nimic în derularea acestui program, cineva a considerat că doamna nu mai corespunde și a exercitat acele presiuni necesare pentru ca ea să fie înlăturată. Îmi pare rău să o spun aici, nu este vorba de, doar de interesul Consiliului Județean, doar de interesul politic al unui partid sau al altuia, ci este vorba de interesul acestui județ și al României, pentru că e vorba de o sumă imensă pe care o putem pierde. Niciodată în viitor nu cred că vom mai avea posibilitatea să accesăm pentru acest județ, într-o perioadă de programare relativ scurtă, o sumă de asemenea dimensiune. Și să ajungem ca orgolii mărunte, ca anumite certuri de mahala să se transforme în acțiuni cu repercusiuni foarte mari pentru acest județ, mi se pare un lucru dezolant. Eu am fost prezent la această acțiune, v-am spus că totul părea un scenariu pus la punct cu mai multă vreme înainte. Am protestat în privința modului în care doamna Iova a fost înlăturată, pentru că trebuie să vă aduceți aminte și dumneavoastră, ea a fost adusă ca un specialist care putea să scoată din impas ceea ce se întâmpla în ITI și eu, chiar în calitate de, să zicem, reprezentant al unui partid din opoziție, am încurajat prezența acestei persoane acolo și am considerat că este persoana potrivită pentru a întreprinde tot ceea ce e necesar pentru ca ITI să ajungă finalmente la start. Legat de acest lucru, aș putea să mai adaug faptul că la ora ministrului din cadrul Senatului a fost prezentă doamna ministru a Fondurilor Europene, Aura Răducu, și pentru că există oarecare stare de frustrare din partea potențialului aplicați pe proiecte ITI, am ridicat problema încercării unei soluționări adecvate, în sensul ca potențiale aplicanți să poată aplica pe proiecte în coșul național și ulterior decontările să se facă de pe IT, în așa fel încât să nu mai existe acest decalaj între momentul în care pot aplica toți ceilalți la nivel național și momentul în care pot aplica aplicanții pe IT. Doamna ministru a spus că se gândește la acest lucru. Am avut o discuție ulterioară cu dumneaei și mi-a zis că pe celelalte programe se poate soluționa în scurt timp lucrul acesta și că va fi prezent aici în circa 2 săptămâni, 10 zile, 2 săptămâni va veni la Tulcea, însă sunt puțin mai complicate lucrurile în privința PNDR-ului, care are oarecum alte reguli. Dar va încerca să realizeze ceva și în privința PNDR-ului. O a treia chestiune. E vorba despre o inițiativă legislativă pe care am avut-o eu și colegul meu, senatorul Puiu Haști de la Constanța. Este o inițiativă a parlamentarilor dobrogeni. Eu nu sunt o persoană care să-mi asum în exclusivitate lucruri pe care nu le-am făcut în întregime și vreau să scot în evidență meritul
domnului director Iulian Wiesauer, care a fost practic cel ce mi-a adus în față problemele cu care se confruntă patrimoniul cultural la nivel județean și național. Și împreună cu prietenul meu, Iulian Wiesauer, pentru că îmi permit să spun acest lucru, am mers la București, am discutat cu mai mulți oameni importanți implicați în fenomenul cultural și de patrimoniu, printre care și muzeul, printre care și directorul Muzeului Național de Istorie, oameni din cadrul președinției care se ocupă de partea de cultură, și am introdus o modificare în conținutul, propunere deocamdată, în conținutul legii numărul 51 pe 1991 privind securitatea națională a României republicată, și anume, printre, la articolul 3, printre punctele care constituie amenințări la adresa securității naționale a României, intră la N și orice acțiuni sau inacțiuni care au ca rezultat afectarea gravă a obiectivelor naționale de securitate din domeniul promovării identității naționale, a prezervării și valorificării patrimoniului cultural, prin distrugerea sau degradarea bunurilor culturale mobile clasate în categoria tezaur sau a monumentelor istorice înscrise în lista monumentelor istorice grupa A, traficul ilicit cu bunuri culturale aparținând patrimoniului cultural național, inclusiv tentativa, săpăturile arheologice ilegale și toate activitățile asociate braconajului arheologic efectuate în zone de interes național, așa cum sunt definite prin ordonanța Guvernului numărul 43 pe 2000 privind protecția patrimoniului arheologic și declararea unor situri arheologice ca zone de interes național. Am motivat acest lucru, printre altele, că în ultima vreme s-a constatat o involuție internă a mediului socio-administrativ și legal, ce a favorizat și a condus la alterarea, degradarea sau distrugerea accidentală sau intenționată a bunurilor culturale aparținând patrimoniului cultural național sau a celor susceptibile a face parte din acesta, precum și a existat o amploare deosebită a unor acțiuni și fenomene care constituie abate de la regimul protecției bunurilor culturale, precum și proliferarea contrabandei, a traficului ilicit intern și transfrontalier cu bunuri culturale, în forme din ce în ce mai bine organizate. Am considerat că bunurile aparținând patrimoniului național constituie o resursă strategică și că ele sunt extrem de vulnerabile pentru că acest fond este unul neregenerabil, a cărui degradare sau distrugere este irreversibilă și nerecuperabilă. Această inițiativă a intrat deja în circuitul firesc și eu cred că are șanse foarte mari ca ea să treacă prin cele două camere în scurt timp, fiind introduse în procedură de urgență. Un alt lucru pe care doream să-l menționez, referitor la întrebările pe care mi le-a spus cu altă ocazie legat de modul în care evoluează strategia Dunării, am participat, și de atunci nu am mai avut nicio conferință de presă, am participat la lucrările semestrului european la Bruxelles, în urmă cu 3 săptămâni, cred, din păcate n-am mai avut o conferință de presă de atunci, și am luat cuvântul în cadrul lucrărilor din Parlamentul European pentru a scoate în evidență necesitatea unor investiții majore la nivel european care să se lege și de strategia Dunării. Din păcate, deși în ultima analiză făcută la finalul anului precedent se consideră ca primă prioritate realizarea unor investiții majore la nivel european pentru a se scoate economia Uniunii Europene din criza care s-a manifestat atâta vreme, nu se face încă nimic în acest sens. Există acest plan Juncker legat de investiții majore la nivel european. Vă anunț, nu știu dacă ați aflat acest lucru, guvernul Ponta, ultimul guvern Ponta, a înaintat circa 200 de proiecte pentru a fi incluse în cadrul acestui program, dar din păcate niciunul dintre acestea nu a întrunit sufragiile celor care le-au analizat la nivelul comisiei pentru a putea fi finanțat. Eu am propus în cadrul ședinței respective realizarea acelui proiect de care v-am mai amintit, și anume amenajarea hidrografică a bazinului Dunărean și a afluenților Dunării, care ar putea să
creeze foarte multe locuri de muncă, să elimine pericolul inundațiilor și mai ales a pierderilor de vieți omenești și a celor materiale pe care asemenea catastrofe le repetă în fiecare an. Amintesc acum doar faptul că în Bosnia-Herțegovina, la o singură inundație dintr-o săptămână, s-au produs pierderi materiale de circa 4 miliarde de euro. Deci un efort de câteva zeci de miliarde de euro la nivelul bazinului Dunărean nu ar însemna nimic, ținând seama de efectul pe termen mediu și lung pe care l-ar avea și eliminarea acestor pierderi masive care se petrec în fiecare an. Chiar am avut rezonanță această intervenție a mea, mai mulți reprezentanți, parlamentari europeni, italieni, de exemplu, care nu au nicio legătură cu partea de Dunăre, au fost încântați de idee. Eu am sugerat acest lucru ținând seama și de problema migranților. În ce sens? Foarte mulți dintre migranții care au venit în Germania și acum trebuie să ținem seama că o parte importantă din această axă dunăreană este și în Germania și respectiv Austria, care sunt afectate foarte mult de acest șuvoi migraționist. Mulți dintre cei care vin în Germania și Austria nu își vor găsi de muncă în perioada următoare. Nu zice nimeni că trebuie să-i oblige cineva să lucreze într-un domeniu sau altul. Dar exista posibilitatea imediată, în condițiile în care s-ar iniția un astfel de proiect major, ca oamenii ăștia să aibă să-și câștige o pâine. Mulți dintre ei nici măcar nu au calificări adecvate. Deci sunt oameni necalificați. Ei ar avea posibilitatea, odată cu declanșarea unui asemenea proiect, să-și câștige veniturile necesare pentru ei și familiile lor pe o perioadă importantă de timp. O ultimă chestiune pe care vreau să vă spun este legată de faptul că ieri am participat la lansarea Asociației Delta Geodezie. La prima vedere n-ar fi o chestiune importantă de semnalat într-o conferință de presă, însă aș avea două elemente pe care le-aș sublinia aici. O primă chestiune pe care îmi propun să o aduc și în fața guvernanților printr-o interpelare în mod obligatoriu în următoarele săptămâni este aceea legată de faptul că în absența realizării cadastrului pentru terenurile agricole, începând din 2018 sau cel târziu din 2020, nu vor mai putea fi obținute subvențiile agricole la nivel european. Asta înseamnă că agricultura românească, în cea mai mare parte ei, deci pentru cei care nu vor avea cadastrul făcut, va însemna că nu va mai putea fi competitivă. Și așa, nivelul de competitivitate al agriculturii românești este unul extrem de scăzut. În condițiile în care subvenția nu va putea fi primită, vă dați seama ce catastrofă ar fi în acel moment pentru agricultura noastră. Sunt lucruri pe care, din păcate, se pare că deocamdată nimeni nu le ia în considerare. S-a început un program de cadastru sistematic, să zic așa, la nivel național și, după cum bine știți, la noi în județ au fost selectate, dacă nu mă înșel eu, comunele Jijila, Lucavița și Văcăreni, de cele trei. Acum nu știu dacă resursele disponibile vor ajunge ca acest cadastru să fie finalizat, cel puțin în aceste comune, în timp util, însă este clar că la resursele disponibile la momentul acesta în România, chiar și cu inputul de la Uniunea Europeană, această cadastrare și intabulare la nivel național nu va putea fi realizată în acest termen. Deci, pe de o parte, va trebui făcut o eșalonare adecvată la nivel național în privința asta și, pe de altă parte, va trebui să se declanșeze operațiuni de lobby la Comisia Europeană în așa fel încât să se proroge aceste termene pentru ca România să nu se fie afectată în mod drastic la momentul respectiv. În momentul în care ați prezentat tot aici de curând activitatea noastră relativ la strategia Dunării, da, ați precizat faptul că această strategie presupune printre altele
înființarea pe lângă fiecare primărie riverană a unui post de ofițer dunărean și exprimați atunci regretul că lumea nu se îmbulzește. Ați monitorizat procesul în continuare? Care sunt cauzele? Poate nu-i ofertat, poate o salarizare neadecvată, poate... Sau poate că s-a schimbat lucrurile între timp? Nu e vorba doar de asta. Sunt mai multe cauze. Pe de o parte, participarea la astfel de acțiuni care se desfășoară la București sau în alte locuri, de exemplu Giurgiu, în alte locuri din țară, ultima oară, sau penultima oară la Giurgiu, presupune niște costuri din partea primăriilor, pentru că ele nu sunt acoperite de vreun program anume. Deocamdată, din păcate, strategia Dunării are doar acel program Dunărea de 122 de milioane de euro pentru diverse proiecte, dar nu și pentru așa ceva. Asta presupune niște costuri pe care primăriile trebuie să le suporte. Și după cum bine știți, primăriile nu au resurse importante sau oricum, da, chiar dacă au, nu sunt dispuse să le cheltuiască în orice adică direcție. Adică poți să se ocupașă în plus? Sau unele dintre, da, unele dintre primării nu conștientizează importanța participării într-un astfel de program și chiar eu consider că trebuie să gândești pe termen mediu și lung. Din păcate, primarii se gândesc doar în limita mandatului pe care îl au și nu la ceea ce se va întâmpla și în continuare. Iar astfel de programe, cum sunt strategia Dunării și altele, presupune o perioadă mult mai lungă de timp. Sunt poate unul sau două mandate în care se pregătesc aceste programe. Din păcate, așa se întâmplă și la nivel european. Și în condițiile astea, și tu trebuie să te pregătești din punct de vedere administrativ pentru a face față provocărilor care vor apărea. Din păcate, ei nu conștientizează, mulți dintre ei nu conștientizează acest lucru. În momentul de față nu există ofițer dunărean, să înțeleg. Nu. La noi, deocamdată, nu s-a înființat acest lucru. Dar nu exclud posibilitatea ca în scurt timp acest lucru să se întâmple. Aș fi vrut un punct de vedere referitor la preluarea conducerii, pe lângă ceea ce a spus dumneavoastră, și fi vrut un comentariu pentru numirea domnului Ilie Petre la conducerea ADI Delta Dunării. Da, eu m-am și manifestat acolo, am spus acest lucru. Eu îl cunosc de foarte multă vreme pe domnul fost primar Ilie Petre. Am lucrat cu dumnealui pe proiecte. Am avut două proiecte legate de spitalul de la Tichilești, în care am fost implicat împreună cu dumneavoastră. Este un om de toată isprava, însă consider că competențele domniei sale, pregătirea anterioară, background-ul pe care îl are în general, nu îi vor permite să facă față unei asemenea solicitări în poziția pe care o ocupă în acest moment. Deci nu se mai pot face experimente la nivelul ADIT Tulcea. Trebuie să vină oameni cu competență profesională în domeniu, strict în domeniul respectiv. Domnia sa s-a justificat în sensul că nu dumnealui este cel care trebuie să cunoască lucrurile astea, ci doar să organizeze lucrurile. Nu, și atunci care este persoana care să cunoască în momentul ăsta în cadrul echipei cum trebuie să decurgă lucrurile? Doamna Cristina Iova știa și poate mai sunt și alte sute și mii de oameni în țara asta care o pot face. Însă eu consider că domnul Ilie Petre, cu toată considerația pe care o am față de domnia sa, nu poate face față unei asemenea atribuții în momentul ăsta la ADIT Tulcea. Ați menționat faptul că ați participat la ședința respectivă. În calitate de ce? Calitate de parlamentar și de cetățean al județului Tulcea, pentru că fiind o ședință publică puteam să fac acest lucru. Mi s-a permis să intervin și am făcut-o în sensul că am protestat pentru modul în care se procedează.